Bine v-am găsit, harnici gospodini și gospodine de pe canalul meu! Rețeta de astăzi este cartofi umpluți cu carne în sos alb. Imediat vă spun de ce ingrediente avem nevoie pentru ea. Ingrediente: 4 cartofi de aproximativ 180 de grame bucata, 3-4 linguri de ulei, 400 de grame de carne tocată de vită, 2-3 căței de usturoi, sare, piper, o linguriță de boia dulce, e opțională, 40 de grame de unt 82% grăsime, 40 de grame de făină, 500 de ml de lapte gras la temperatura camerei, poate fi chiar mai mult, nucșoară, opțională, puțin sos de roșii și 150 de grame de cașcaval ras. Cei mai potriviți cartofi pentru această rețetă ar fi cei roșii, pentru că își țin forma mai bine, dar merg și cei albi. Așez într-o cărăticioară, acopăr cu apă și îi las să fiarbă. Între timp am să fac un sos beșamel foarte simplu, de bază. Încep prin a topi untul. Focul trebuie să fie mic spre mediu, pentru că atunci când adăugăm făina, aceasta nu trebuie să se rumenească. Ca sosul alb să nu facă cocoloașe, laptele trebuie adăugat puțin câte puțin, mai ales la început. Și bineînțeles, trebuie amestecat constant cu telul. Pasta de unt și făină se va îngroșa treptat. În această mixtură vârtoasă, orice aglomerare va fi distrusă de către tel. Tot ce mai trebuie făcut este să diluăm acum această pastă omogenă până la consistența dorită de noi. Apoi mai fierbem 3 minute cu focul mic. Puteți să îmbogățiți sosul cu condimentele și aromele preferate de voi. Eu personal voi pune doar sare după gustul meu și puțină nucșoară. Voi nu trebuie să o folosiți dacă nu vreți. Punem o tigaie încăpătoare la încins, adăugăm 2-3 linguri de ulei în ea și rumenim carnea. Este bine să lăsați carnea să prindă culoare, nu doar să fiarbă în suc propriu, pentru că așa va fi mai gustoasă. Mie una îmi place prăjită chiar bine, dar voi o rumeniți cât vreți voi. Când carnea e aproape gata, punem usturoiul dat prin presă și boiaua dulce, asta dacă vreți, bineînțeles, și închidem focul. Cartofii s-au fiert și i-am ținut puțin în apă rece ca să-i pot curăța. Îi tai pe două. Apoi, cu ajutorul unei lingurițe, fac o cavitate în fiecare cartof. Faceți locașul cât se poate de mare, dar fără să rupeți pereții. Peste pulpa de cartofi scobită, adăugăm carnea, un polonic de sos alb și amestecăm până obținem o pastă omogenă și nu foarte vârtoasă. Dacă vi se pare prea tare, se mai poate pune și puțină apă. Se potrivește gustul de sare și piper. Nu vă zgârciți la pipere. De asemenea, trebuie să puneți sare și pe jumătățile de cartofi, altfel îi veți simți lipsa. Umplem cartofii, formând deasupra lor un fel de dom
ca și cum ei ar fi întregi, nu jumătăți. Dacă este nevoie, tăiați puțin din dosul cartofului ca să poată sta mai bine în tavă. Numărul de cartofi umpluți obținuți variază în funcție de mărimea lor. Mie mi-au ieșit 7 bucăți. Se acoperă fiecare bucată cu sosul alb. Dacă acesta s-a răcit și a devenit prea gros între timp, se mai poate pune puțin pe foc și se mai subțiază cu lapte. Apoi, puțin sos de roșii, care va da o culoare frumoasă preparatului final, și cașcavalul ras. Se dă la cuptor. Pentru cuptorul electric se folosește funcția grill, adică căldură numai de sus, fără preîncălzire. Cuptorul cu gaz se preîncălzește la o temperatură mare, cam 220 de grade să zic, și gratinarea ar trebui să dureze cam 10-15 minute sau până ce obțineți o crustă frumoasă și aurie. Cam așa arată cartofii mei. Sper să încercați rețeta. Să aveți poftă, dragii mei, numai bine!